Perfect, fără niciun defect, sigur nu mi-ar plăcea. Într-o lume plină de dubluri, tu n-ai copia ta. Cine-ai fi și pe cine aș mai iubi dacă tu te-ai schimba? Tu ai frumusețea ta, eu te văd cu inima. Ce frumoasă ești așa, cum te-a făcut mama ta. Naturală, n-ai nevoie de altceva, te iubesc exact așa. Ascultă-mă puțin, deci tu ești frumoasă chiar și când te vezi urâtă, când nu stă bine părul sau când ești posomorâtă. Chiar și atunci când zici că pap nu mergi un pic de burtă, eu spun că nu te-ai îngrășat, tu spui că mici și intri în derută. Uite, mă jur că așa te văd eu, Picasso, tablou, nu ți-o zic la șteu, mă jur cum o fi mai rău dacă ar